Un tânăr de 20 de ani a murit în urma unui accident petrecut în această dimineață în localitatea Livada. Vehiculul condus de prietenul său a intrat într-un cap de pod după ce șoferul a pierdut controlul mașinii. Ambulanța ajunsă la fața locului a constatat decesul pasagerului, care s-a petrecut cel mai probabil în momentul impactului. Șoferul și acesta, în vârstă de 20 de ani, a fost testat cu aparatul etilotez de oamenii legii. Potrivit polițiștilor, acesta ar fi consumat alcool înainte de a se urca la volan. Anchetatorii continuă cercetările.